Când știi că există o rană, un tipar emoțional destructiv de neignorat, care nu se vindecă de la sine, dar care îți conduce viața vrei nu vrei. Uite doar câteva semne ori simptome ca să nu dureze mult. Când nu te poți lăsa văzut și auzit în mod real și constant, ca partener de cuplu, ca părinte, ca profesionist, ca prieten, coleg, ca om. Un exemplu extrem de banal, sunt atâtea persoane care la profilul de pe rețelele de socializare nu își pot pune o poză reală cu ele însele și nu au curajul să-și posteze numele din buletin. Doar că astfel nu reușești să te conectezi cu ceilalți decât superficial. Nu te faci înțeles, nu par de încredere și apare anxietatea pe care o transmiți și altora. Apare sentimentul acela apăsător de singurătate și nesiguranță. Când nu poți spune stop, când nu poți spune nu, atunci când asta simți să spui și te-ar ajuta dacă ai spune. Când vrei să-i salvezi pe toți, faci inclusiv în locul lor, le dai mereu soluții și te enervează că nu aplică ce le dai. Când te-ai înconjurat de oameni care se victimizează continuu, îți cer ajutorul, iar ție îți place, căci astfel te pot vedea în sfârșit ca pe eroul, ca pe salvatorul lor. În toate aceste situații e vorba despre o puternică deconectare de sine, de propriile nevoi, de propriile valori cardinale și interese sănătoase, de resursele extraordinare pe care le ai și nu le vezi, de sensul profund și de misiunea ta unică și personală în această viață. E vorba despre un copil rănit, nevindecat. Dacă vrei să-ți îmbunătățești ceva la aceste aspecte, dacă vrei să-ți dezvolți în mod practic, onest și blând inteligența emoțională și relațională, hai și tu în harta emoțiilor, un program live online cu ajutorul căruia poți face minuni în viața ta. Tu poți face minuni, nimeni în locul tău. Asumă-ți asta. Intră pe linkul postat pentru a vedea toate detaliile care te interesează. Sunt Cătălin Stoica. Hai sus! Academia de Bine te susține!